Bă, ne-am întors cu episodul 5, ziua 5 a depostat consecutiv. Ce credeți că se termină așa ușor? Nu se termină, mă. Am zis că facem minim 10, facem minim 10. Golul zilei de azi. Extindem puțin ferma asta, facem elemental kibble și prindem primii noștri dinozauri elementali. Sper că e corect elementali. Elementar nu are cum. Nu știu, vedem. V-ați prins voi oricum. Dar ne-ar trebui și niște ouă alfa, bă. Ce dracu? Choose female stu... The fuck? Stai, le bag aici, mă. Nu știu ce se întâmplă aici. Ceva se întâmplă, dar nu știm ce. Ok, dacă dăm de alfa dodo... De fapt, nu dacă dăm. Dăm sigur, că sunt o grămadă. Hai să luăm și alfa dodo, femelă și mascul. Să terminăm și cu astea. Dar înainte, stai în pula mea, mă. Bă, trebuie să facem totul eficient. Înainte să plecăm la drum, trebuie să mai punem niște de-astea de cartofi aici. Și nu doar. Bă, revin repede după... A, ce-ai crezut, mă, că ți s-a stricat calculatorul? Nu mai e net? Nu e mai net, stai liniștit. Am făcut și o cioacă. Mă duc să-mi iau repede o limonadă, că mi-e sete de mor. Chiar dacă vara asta, bă, uite, mi-a dat două nopți la rând reci. Adică nu sunt în tricou. Cum ziceam, mă duc eu o limonadă aia, revin repede, facem treabă. Ala e, bă. Ha, luați. Take a sip. Nu? Nu? Asta îi dau eu. Ce bun e, mă. Ia stai să le dau și lopeți. Nice. Trilobite-ul. Bă, ăștia n-au voie să scape, mă. Unde-i văd, îi rup. Sunt prea bun pe resurse. Așa, continuăm. Ar trebui să mă obișnuiesc să vorbesc așa puțin mai tare, că m-am săturat bă la editat să repar greșelile audio. La fiecare videoclip, când încep clipul, vorbesc tare și pronunțat și cu dicția ok. Și ajung pe la jumătatea videoclipului să vorbesc așa, la modul, bă, cine mi-s eu? Și nu e ok, că trebuie să modific mereu sunetul ca să fie cât de cât pe aceeași linie. Așa că dacă mă auziți că încep să țip din când în când, e exercițiul ăla. Exercițiul de acomodare. Tună! Vine ploaia. Ce-mi place răcoarea asta de vară, bă, băiatule. Între timp, să fac și cartofii ăia pentru elemental kibble. Că, bă, am dat aici euri în tufele astea ca să găsesc semințe pentru tot ce ne trebuie. Și nu vrea să vină aia pentru cartofi. Sau n-am văzut-o eu? Nu e, mă, nu e. Deci nu e aici. În sfârșit, una, bă, după atât timp. Și pe asta o lăsăm. Deocamdată. Mă, bun. Băgăm fructele aici în feeding. Luăm cartofii care s-au făcut deja. Și facem elemental kibble. Morcov, lămâie și prime meat cooked. Alpha egg. Cum, mă? Cum să lipsească? E aici. Și acum, continuare, avem nevoie de alfa eggs și de cartofi. Băgăm restul în frigideruț. Bă, da, am făcut 4 bucăți. That's nice. Carne încă să face aici. Gloanțe, trebuie să facem gloanțe, trebuie să facem fabricator-ul. Trebuie să facem o grămadă de chestii, bă. Avansăm. Stai că a venit ăsta la noi. 405, nice. Narcoticele astea scan degeaba, dar le iau să fie. Asta nu e chiar așa degeaba și nici carne. Bă, ajung astea. Ok, îi dăm astea niște experiență. 6 puncte, nice, să fie mai bun pe atac. Și mergem să luăm păsări dodo. Bă, cryopods, ne mai trebuiesc. Trebuie să facem o grămadă de chestii, bă. Suntem deja la episodul 5 și noi nu avem dinozauri elementali. Elementari, tot nu știu cum trebuie. Așa trebuie, cum zicem noi, așa trebuie. Mă, bun, activăm și noi spyglass-ul ăsta, l-activăm. Alfa Dodo, femelă, boala pregătită. Vedem așa. Au mândouă m-au văzut. Not ok. Tu mori. Tu nu mori. Sper că nu moare dintr-o săgeată. Nu moare. Perfect. Kibble. Alfa. Problema e că am venit fără raft și n-am cu ce să te iau pentru că nu avem cryopods. Așa că stai aici să vin cu raftul. Ne întoarcem cu raftul să luăm băietul, fată. Uite, cine trebuia pentru cryopods? Polimer. Că în rest avem de toate. Deci trebuie să batem pinguini. Chestie pe care o să o facem. Că nouă nu ne e milă de niște pixeli. Noi nu zicem, a, nu omoră bebelușul, pinguinul și mama dracu. Da, e pula mea, pixeli. Omorâți, domnule, omorâți. Dacă ne trebuie, omorâți-i vrem. Ok, e bine până aici că venim cu el. E mai rapid să venim cu el. Ni. Nice.
La bază. Să nu cazi. E puțin mai mare, mă, ăsta. Bun, ne mai trebuie un Alpha Dodo Male. Și avem pachetul complet pentru ouă. The fuck? Ăștia nu trebuiau să fie inteligenți, să nu mai cadă. Bă, când n-ai nevoie de ele, dai de ele peste tot. Uite, caut un Alpha Male la Dodo și nu mai găsesc acum. Cred că am găsit. Sper să fie mascul unul din ăștia. Bun, ăla roșu. De fapt, amândoi sunt masculi. Dar nu ne trebuie doar unul. Calmează-te! Ce avem aici? Ok. Gaz, gelatină, nu mai știu ce dracu face aia. E ok, trebuie să venim cu raftul aici acum. Stai, să nu cumva să faci vreo prostie. Să nu-i bați pasărea Dodo. Căci așa ceva nu se face, domnule. Mamă, și cât avem de mers cu raftul până la ăsta? De un kilometru aproape. Pentru voi puțin, pentru mine o eternitate. Ce uite-l pe ăsta. Ce stai eu să-l ocolesc acum? Treci! Submergem! L-a sexat cu tine. Hai, Marcel, arată-i ce știi. Mai băgăm un cartof aici, mai facem un elemental kibble. Avem 5 bucăți acum. Ia vezi, mă, că asta acum am văzut că e ceva mai special. Ne facem 30 de săgeți și mergem, bă, după un elemental. 54 de săgeți. Înainte să mergem după elemental, fii atent că iar trebuie să mai facem ceva. Trebuie să traversăm acolo unde e cu zăpadă, cu gheață, cu astea. Să prindem 2-3 pinguini și să-i batem bine. Deci avem nevoie să facem și club. Că nu știu dacă toată lumea știe, dar cu ăsta e cel mai mult polimer de la pinguini. Suntem gata de expediție și în drum spre polimer poate găsim și dinozaurul. Sper că nu mă înșel și în direcția aia era zona aia cu zăpadă, unde am găsit artefactul. Deja se vede cu alb, e posibil să fie. Da, mai e. Fut-o pe măta! Electric Rex! That's nice! Nu-mi plac sunetele astea deloc. A, de acolo vin, nu. Dodo Rex! Nu, mersi. Nu dorim acum așa ceva. În schimb, un Alpha Argy era mai drăguț decât Pteranodon. Cred. Da, e ok și ăsta. Uite cinematic ce-i fac. Nu prea ai afaceri aici. Să cobori. Buvnița, bă, ce-mi place asta. 140.000 torpor. Dar nivelul 140, mam. E aproape maxim. Lupi și pinguini. Sau mi s-a părut mie? Nu, pinguini. Bă, dar dați și polimer. Chiar dacă sunteți hydro. Hai să vedem. 8. Cum să nu dea dacă dau? 40.000. 40.000 electric griffin, nu. Nu suntem chiar atât de buni. 25.000, mă, ești prost la cap. Nu te duci unde trebuie. Nu te duci unde trebuie. Nimă la el, că se duce fix în ăla. E bine. E bine așa cum se întâmplă, dar aș mai vrea. Mai aveți? Că eu mai servesc. Ii, mă, că ăsta e ceva electric aici. Mă, bun. Cred că avem destul. 288 de bucăți. Hai să ne întoarcem, facem fabricator-ul, facem cryopods, facem să fie bine. Și după aș vrea să prind Vulcanic Rex sau Raptor măcar. Cel mai mult îmi place la ăsta că e ăla silențios. Nice. Luăm polimerul, power generatorul, stai așa, mă, cryo, cryopods și cryofrigiu. Cryopodul se face doar acolo la ăla, mă. Ah, pe ăsta l-am făcut pentru gloanțe. Eu nu mai știam pentru ce dracu l-am făcut. Deci cristal, ulei, piele, metal, fibră. Le avem pe toate la noi, inclusiv ăsta.
Și acum să mergem să găsim un crate. Uite unul aici. One supply crate for us. Thank you. În care să transferăm itemele. Ce ne lipsește? Metal. N-au luat metal la noi. Și am dat transfer înapoi și dispare asta. Că am luat cu tot ce era în el. The fuck? Mergem să luăm metalul. Și căutăm altul. Unul mai safe, nu ăla în gârlă. Da, am putea să mergem direct aici. Ha? Nu, n-am putea. Chiar nu am putea. Dăm, bă, un drop safe. Până acum împiedicam de ele lângă bază. 33,5 milioane. HP-uț. Nu este safe deloc aici. Bine, nici nu știu asta. Te atacă? Dacă nu-i faci nimic? Că până la urmă ai... Da, ar putea să te atace, da. Trai cu te mai și atacă. Da, coboară la noi pe insulă 1. Sau nu e? Nu e, mă. A? E? Ba da, mă, e la noi pe insulă. Așa, da. Hai, te așteptăm. Uite-l că vine, mă, micuțu. Sunt nerăbdător să-mi fac niște cryopods. Nu mai folosim raftul acum. Și mi-a adus cristale, mă, ăsta. Când aveam nevoie, nu mi-ar fi adus. 10. În fapt, facem 15. Facem 15 să fie. Ala e, mă. Mulțumim frumos. 5 le păstrăm la noi. Stai mai aici, că faci gălăgie mereu și mă stresezi. Ia să ne verificăm la ouă. Început să apară și astea roșii, mă. Și tu la fel, stai aici, că faci gălăgie. Dacă aș putea, eu să dau păsările Dodo pe mut. Tu, treci! Doresc un raptor. Sau un țestos. Dăm drumul la țestoși, că și ăștia fac ouă. Și avem nevoie de ouă de-astea hidro. Zona e liberată. Oarecum. Cât torpor ai tu, mă? 26.000. Este într-adevăr îndeajuns. Ia-i să încercăm. Să-i facem mămucii. Vedem cât îi dăm cu o săgeată măcar. 1300. Ăsta al meu s-a luat la bătaie cu oamenii pe acolo. A, și mai vine unul pe să putea. Ăla cât are? Mai puțin. Așa că pe ăla l-așteptăm să treacă de ăsta. Și îi dăm noi bucăți. Ia vezi, mă, care are 175 nivel. Ce dracu? De când are 175, mă? Parcă era mai slab decât ăsta. Aha, nu te faci dintr-unul. Nici din două. Dorești 3 bucăți tu, ha? Treci aici, în pokeminge. Ce s-a întâmplat cu tine, prieten? A evoluat, ce dracu? Midnight Hydro, ce pula? Hai să-l ducem pe băietul ăsta, bă, avem unul de ăsta, mă. Avem un hidrodinozaur, oricum nu putem să-i prindem femelă fără încă un kibble, că am văzut că are nevoie de 3 elemental kibble. Which is a lot. If you ask me, scuzați-mi engleza. Încerc să mă obișnuiesc să vorbesc mai mult în engleză, că poate facem switch la limbă. Pe content zic doar, nu așa switch la limbă. The fuck? Trebuie să facem frigideruțul, mă. Nu e ca și cum ne-ar da de ales. Poate nu dispare cu toate itemele noastre în el după. Haide, mă. Gata. L-am făcut și pe acest năzbâtic. Mergem să-l montăm și să dăm drumul la bestia afară. Unpowered. Dă, mă, să-ți fac și un de-asta. Dar nu mai am electronics, nu mai am perle albe. Unde mai găsim trilobite? Că loc de perle nu știu pe aici, pe harta asta. Mergem pe margine de plajă până găsim. Am mers vreun kilometru. Și nimic. Ia vezi-l, mă. Nu că vine prostul ăsta. Și încă unul acolo. Ha, ha. Stai că asta e o urmă. Ce pula mea dădeam în urmă? Bă! A luat-o. Mai cu delay, dar a luat-o. Unde e al doilea? Îl facem și pe ăsta. Eliberăm bestia. Și cred că o terminăm, bă, că e... Mamă, e aproape 5 dimineața. Și noi filmăm. Ești powered. Nice. Și acum să-l scoatem pe ăsta afară. Bă, ăsta e episodul. E destul de târziu.
Cred că mă apuc să și editez puțin, că nu prea mi-e somn, dar totuși. De filmat s-a filmat până la 5 dimineața aproape. Not ok, bro. Așa că ce să mai zic. Ne vedem în următor. Hai! Peace!